se simte de vreo săptămână că a început să se îmbunătățească activitatea. Unii dintre dumneavoastră ați luat-o în serios și mă bucură foarte mult chestiunea asta. Vreau să vă comunic și faptul că unii dintre dumneavoastră procedează profund neprincipial, în sensul că vă duceți și spuneți, nu, domnule, nu noi. Noi suntem băieți buni, primarul, domnule, ne puneți, vă dăm amenzi. Ori avea probleme cu salariile, ori avea probleme, vor să facă bani de la dumneavoastră. Am și niște procese verbale de la cetățeni care mi-au transmis chestiunea asta. Adică nu e ca și când treaba dumneavoastră este să respectați legea. Nu e ca și când este de datoria dumneavoastră că de-aia a primit salariu, să dați amenzi și să păstrăm ordinea în sectorul 3. A, nu, dumneavoastră, dați amenzi că v-a pus primarul să faceți treaba asta. Nu mă interesează din perspectiva financiară să strângem bani din amenzi. Dar mă interesează să fie curățenie în sector 3. Am aici clasamentul cu fiecare dintre dumneavoastră, raportul de activitate văzut în acțiunile pe care le-ați avut. Tot ce a sunat la dispecerat, tot ce ați amendat, activitatea dumneavoastră. O să facem punctaj, așa cum am mai spus pe ea, și la final, când o să avem rezultatul, vom vedea cine are satisfăcător și cine nu are satisfăcător. O să avem cel mai performant sistem de supraveghere din țară. O să fie cea mai supravegheată zonă din România, sectorul 3. Unii dintre dumneavoastră or să fie pe dispecerat, pe care de consecință acei care nu faceți față în teren, de vârstă, de sănătate, de mai știu și eu ce, orientați-vă fix în această idee să vă cereți către dispecerat. Trebuie să vă pregătim din timp în acest sens, adică să știți cum anume se operează în dispecerat. De asemenea, îl avem alături de noi pe domnul general Ciocoiu, fostul comandant al Poliției Municipale și fost secretar de stat și la nivel național. Începând de săptămâna aceasta, o să fim în echipă tocmai în ideea de a îmbunătăți activitatea Poliției Locale Sector 3. Așa cum vedeți, o să realizăm acest punctaj pe fiecare direcție și serviciu în parte. M-ar bucura ca să țineți cont de spusele domnului primar și să încercăm să ne mobilizăm, să dăm tot ce avem mai bun din noi pentru a ne îmbunătăți activitatea. Vreau să știți că suntem alături de voi, da? Tot ceea ce aveți nevoie, vă rog să solicitați. Să lăsăm vorba asta pe la colț de stradă, colț de clădire și să veniți cu solicitări sau propuneri către conducere. Îmi face plăcere să vă cunosc, îmi face plăcere să lucrez în această echipă. Cred că cu experiența pe care o am pot face câteva recomandări care să îmbunătățească activitatea poliției locale. Sunt învățat să vorbesc mai puțin, să fac mai multe, până în mare o să vorbesc mai mult după ce mă documentez privire la activitatea noastră. Aveți totală susținere din partea mea, aveți totală susținere din partea noastră. Trebuie să avem performanță ca instituție, primăria sector 3, trebuie să fie un exemplu de administrare și de administrație performantă. O administrație performantă fără o poliție locală performantă nu se poate.